La Scarlătescu și Carla Căca și Acum zi. Băga-mea și pula morții lui Scarlătescu și Carla Căca. Bă, dar ce ți-a făcut, mă, Scarlătescu? M-a băgat pe Facebook, băga și-ar pula măsa și morții, mă. Dar tu ce ești? M-a făcut de râs. Eu sunt cel mai șmecher pregătar din Brăila. Ești pregătar știu să fac ce vrea mușchii mei. Băga-mea și pula morților de București, care n-au ce să mănânc. Hai, mă, ești tu bombardier. Tu morți în gură. Bă, ia transmite-i, mă, lui Scarlătescu bine. Da-aia-și la mui de gunoi. Dar ia mâna de la gură. Da-aia-și la mui de gunoi. De sărăcie ce zâmbești lui Scarlătescu. Zic, te doar în pulul, ești mecher. Dacă vin la București, băga-mea și pula măta-ți drumul aia tine. Hai. Tu-ți morții, mă, de gunoi. Hai, salută fanii tăi. Tu-ți mafia. Cine ești tu? Ia, capul Vasile de la Brela, capul mafiei. Și cum ai numit pe Facebook? Vasile Versace. Al tău, nu? Al tău.